O nouă mizerie, predominant maronie, și-a făcut loc în ediția de miercuri a privatei publicații USL, sub semnătura unei purtătoare de nume arhicunoscut în PSD-ul dâmbovițean. Felixiana Stan de la Jurnalul Național continuă să aștearnă pe hârtie tot felul de aberații care privește județul Dâmbovița. Continuă scribălăi USL să atace unul dintre cele mai importante proiecte derulate în județ, respectiv proiectul privind dezvoltarea infrastructurii în zona turistică Padina Peștera. Este proiectul care le provoacă coșmaruri, cacofonia nu este întâmplătoare, prietenilor conservatorului Voiculescu, de prin Dâmbovița și de aiurea. Investiția vizează relansarea economică a județului Dâmbovița prin dezvoltarea potențialului turistic în Munții Bucegi, iar cofetarii proprietari de hoteluri și telecabine în stațiune de pe Valea Prahovei, gen Copos, își văd periclitatea afacerile. Căpoșii investitori, în loc să-și pună minte la contribuție și să identifice noi oportunități de atragere a turiștilor, au găsit de cuviință să mai bage câteva fise în tonomatele prietenului. Nici n-au apucat monedele să se așeze în burta tonomatelor, că au și început să se audă primele acorduri din aria calomniei, atât de plăcută urechilor uslașe. Pentru a dovedi că avem și de această dată dreptate, redăm un scurt fragment din capodopera purtătorului de nume pesedist. Elena Udrea, ministrul dezvoltării regionale și turismului, împreună cu bunul său prieten și coleg de partid Florin Popescu, președintele Consiliului Județean Dâmbovița, precum și cu Mircea Cosma, președintele Consiliului Județean Prahova, au reușit să asfalteze creierii munților mai repede decât au stabilit inițial. În timp ce infrastructura rutieră de la noi din țară este într-o stare jalnică, drumurile fiind pline de gropi, autoritățile au ținut morțiși să toarne asfalt de peste 12 milioane de euro pe un drum din Parcul Natural Bucegi. De cele mai multe ori, firmele care execută lucrări de reabilitare de drumuri depășesc cu mult termenul stabilit inițial pentru finalizarea acestora. De data aceasta, spre surprinderea tuturor, firmele s-au mișcat mai cu talent. Ceea ce trebuia să realizeze în 2 ani, au realizat în doar câteva luni. Astfel, lucrările începute în mare grabă în luna noiembrie 2010 și sistate din cauza vremii nefavorabile până în luna aprilie, au fost deja finalizate în această toamnă. Lucrările la drumul județean 713, care se desprinde din drumul național 73 și face legătura între cabana Cuibul Dorului și adichiului Piatra Arsă, au fost finalizate. În prezent, orice mașină ajunsă în zonă poate urca până la Piatra Arsă pe drumul proaspăt asfaltat.